Hei, înainte de a începe, nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu cele mai noi episoade de pe canal. Salutare și bine ați venit la un nou episod de Clash Royale pe canalul Game Over. Băi, hai să deschidem repede chesturile. Avem aici 136 de gold, o Valkyra și Gen Snowball. Încă un silver chest cu 148 de gold, Royal Delivery și Mega Minion. Și mai avem un Magical Chest, care are 1504 gold, Giant Snowball, Flying Machine, Battle Ram, cu Tremur, Darts Goblin, Royal Delivery și 10 bucăți de Prinț. Ok, bun, și haide să facem rapid câteva victorii. Vom juca tot la Infinite Challenge, dar vedem că este available în party, o să mai fie câteva zile probabil. Și dacă ne-am descurcat atât de bine la acel challenge, de ce n-am face-o din nou? Ok, hai să mai punem și în apărare câteva turnuri. Punem aici și Giant Skeletonul. Da, și e destul de greu modul ăsta de joc, adică pare simplu când te uiți, dar în realitate este mult mai greu decât pare la prima vedere. Și trebuie să trolezi, să trimiți trupe fără să te uiți în spate. Bun, și acum ne-a rupt acolo. Ne-a rupt. Da, mai avem nevoie de puțin noroc. Da, un Nero era foarte bun acolo pentru trupele alea multe, sau poison-ul. Dar vedeți, e greu dacă nu urmărești exact. Ok. Și rachetele. Da, și meciul ăsta o să jucăm un pic mai atenți. Da, totuși trebuie să nu neglijăm turnul și trebuie să trimitem și acolo. Aici se pare că nu mai funcționează la fel de bine schema asta cu, da, cu trimisul direct pe turn. O să mai încercăm totuși un match. Am jucat mai devreme și încă mergeam. E mai greu atunci când filmezi, trebuie să și vorbești și pierzi din concentrare. Hai să vedem. Trimisul. Două trupe deja. Și nu știu de ce n-am reușit să atragem acolo. Punem un Bomb Tower aici, să punem și un Giant Skeleton și mai trimitem câteva trupe pe King Tower.
Da, încă câteva rachete ne mai trebuie acolo pe Plutón și vom obține victoria. Da, bun. Altceva meciul ăsta, ne-au ieșit lucrurile. Hai să vedem ce vom primi ca reward. Sper să fie un silver chest. Da, avem un silver chest. Bă, și totuși aș mai da un meci. E prea tare modul ăsta de joc ca să nu-l jucăm cât încă-l mai avem disponibil. Ok, dăm și lining-ul. Punem și un poison aici. Încă un poison. Trimitem un giant skeleton. Să dăm și racheta pe trupele astea. Să pun un poison sus. Trimitem racheta. Mai dăm un poison. Uite, să punem un giantul aici. Dăm câteva rachete acolo. Și o să ne luăm meciul ăsta. Am neglijat total turnul din centru și am pierdut. Bun, mai dăm un meci, gata. Ăsta e ultimul meci din challenge. E ca un drog așa, adică îți vine să lași, dar îți vine să mai joci. Și am prins acolo două trupe. Să vedem. Cred că am pus puțin greșit acel building. Trimitem în continuare pe turn într-o veselie. Să vedem. Ar trebui să-l cam lichidăm. Cu acest ultim lining, da, îi scoatem turnul din centru. Și ok, bun, ne luăm și următorul chest. Păi și ce-ar vrea acum ar fi să ajungem la acest reward. O să revenim la deck-ul nostru clasic și o să dăm un meci de 1v1. Hai să vedem, dar trebuie să fim calmi acum după nebunia asta de meci în care trebuia să punem trupe la infinit. Asta o să pară foarte plictisitor. Punem Tesla. Dăm un Erox pe Firecracker. Nu știu dacă se duce Valkyra în fața Arcașei. Din păcate nu. Ar mai fi ajutat acolo un pic cu... Defense. Ce-am greșit aici. Trebuia să dau un pic mai târziu Fireball-ul. I-am dat avantajul lui. Dar sper eu să ne redresăm. Punem Tesla în centru. Am mișcat un pic mâna când am pus-o. Hai să vedem. Trimitem Valkyra. Din nou Firecracker-ul. Trebuie să dau Eros. Să scoatem. Ok. Are Valkyra. Are Skeletoni. Și Mini P.E.K.K.A.
sper să pună mini PK-ul. Excelent. Da, și probabil vom reuși un hit pe turn, dar plus Sarcașa care nu face mare lucru acolo. Da, și trebuie să atacăm în forță acum. Oh, din păcate nu este încă suficient elixir pentru freeze și l-am pus destul de târziu. Ok. Nu știu ce să zic cu acest match. Nu cred că vom reuși să-l câștigăm. Da, uite, poate ne-a dat o șansă cu acest lining. Și o să pună... Nu, nicio șansă. Da, nicio șansă și ne îndepărtăm de obiectiv. Avem minus 27 de trofee. Nu știu dacă cu o victorie e posibil. Ba, cred că e posibil. No, ne trebuie 33 de trofee. Și avem nevoie de 2 victorii. Bun. Atunci hai să mai dăm un match în party. Și vom încerca într-un episod viitor. Ești cineva care folosește același tech. Da, face cycling pe... Face cycling, s-ar putea să ne bată. Acei Bubbly. Ei, acum. Oh, cât noroc am avut în acest ultim match. Da, a fost o diferență foarte mică de a câștiga el. Bun, ne oprim aici cu acest episod. Sper că v-a plăcut și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!